Salutare și bine ați venit! Știți momentul ăla extrem de frustrant din plină vară, când îți îngrijești plantele de pe balcon sau din grădină cu toată atenția și, bam, brusc, frunzele încep să se îngălbenească? Pe toți ne ia prin surprindere și, recunosc, prima reacție e panica. Dar hai să tragem aer în piept, să lăsăm emoțiile la o parte și să luăm situația pas cu pas, să vedem ce încearcă plantele noastre să ne transmită de fapt. Prima întrebare firească e, bun, de ce se întâmplă asta fix acum? Instinctul multora dintre noi, și știți bine la ce mă refer, este să punem mâna pe prima sticlă de îngrășământ și să turnăm generos în ghiveci. Ne gândim, gata, planta e pur și simplu înfometată. Dar, mare atenție, acest implux ne poate face mult mai mult rău decât bine. Îngălbenirea e doar un simptom, nu boala în sine, și foarte, foarte rar înseamnă că plantei lipsește doar mâncarea. Așa că, uite cum vom proceda astăzi ca să deslușim misterul. Vom parcurge rapid 5 puncte esențiale. Întâi, de ce nu trebuie să tratăm doar culoarea? Apoi vedem ce este de fapt cloroza, trecem printr-un diagnostic eficient în 4 pași, descoperim soluțiile și tratamentele practice, iar la final demontăm niște mituri foarte populare. Să-i dăm drumul. Punctul 1. Nu trata doar culoarea. Citește frunza. Aceasta e schimbarea de mentalitate de care avem nevoie. Gata cu turnatul substanțelor după ureche. Cel mai bun lucru pe care îl putem face e să tratăm planta fix cum face un medic cu pacientul său. Ne uităm cu atenție la simptome. Fiecare pată, fiecare nervură și poziția frunzei ne oferă indicii absolut vitale. Trecem la punctul 2. Ce este de fapt cloroza? Deficitul de clorofilă. Hai să lăsăm puțin la o parte ce vedem cu ochiul liber și să înțelegem ce se întâmplă științific sub capotă ca să nu aplicăm tratamente care n-au nicio treabă cu realitatea. Pe scurt, cloroza înseamnă pur și simplu lipsa clorofilei. Da, pigmentul ăla care dă culoarea verde și ajută planta să producă energie. Dar motivul pentru care dispare clorofila e o cu totul altă poveste. Datele ne arată clar. Declanșatorul poate fi un pH greșit al solului, apa prea dură de la robinet, căldura infernală sau un drenaj prost care pur și simplu sufocă rădăcinile. Deci, după cum vedeți, foarte rar problema se rezolvă doar golind o sticlă de îngrășământ. Punctul 3. Diagnosticul în 4 pași. Evaluarea pacientului. Acum că știm cu ce avem de-a face, hai să vedem exact cum găsim vinovatul pentru această îngălbenire misterioasă, fără să ne dăm cu presupusul. Avem aici 4 întrebări critice care ne scapă complet de ghicit. Ca să punem diagnosticul corect, trebuie să ne întrebăm așa. 1. Ce vârstă au frunzele afectate? 2. Cum arată modelul decolorării pe nervuri? 3. Cât de umed e solul? Și 4. Au existat schimbări recente în mediu? Hai să disecăm puțin fiecare pas, pentru că aici se ascunde tot secretul. La primul pas ne uităm exact la care frunze s-au îngălbenit primele. E o diferență majoră. Dacă observați că frunzele noi, cele tinere din vârf, sunt galbene, de cele mai multe ori ne confruntăm cu o problemă cu fierul, faimoasa cloroză ferică. Dar, pe de altă parte, dacă frunzele mai vechi de la baza plantei se fac galbene uniform, ei bine, asta ne indică un stres generalizat sau o lipsă de azot. De ce? Pentru că planta, fiind super inteligentă, își retrage resursele din frunzele bătrâne ca să-și susțină vârfurile noi. Fascinant, nu? Mergem la pasul 2 și ne uităm atent la nervuri. Dacă frunza e galbenă, dar nervurile rămân de un verde intens, avem cloroză internervurală. Pe frunzele bătrâne, modelul ăsta strigă de la o poștă lipsă de magneziu. În schimb, dacă galbenul se întinde uniform peste toată frunza și înghite complet nervurile, povestea se schimbă total. Aici e clar vorba de un stres uriaș provocat de probleme la rădăcini sau fluctuații majore de udare. Și uite așa ajungem la pasul 3. Analizăm casa plantei, mai exact substratul. Când pământul e ud, lulea, compact, sau lăsăm apa să băltească în farfuria ghiveciului vara, rădăcinile pur și simplu se sufocă. Și apare putregaiul. Partea cu adevărat tragică e că solul ăla poate fi plin de nutrienți premium, degeaba. O rădăcină sufocată fără oxigen nu mai absorbe absolut nimic. E fix ca și cum te-ai așeza la un mare festin, dar n-ai putea să deschizi gura. Pasul 4. Și ultimul din diagnostic privește mediul înconjurător. Schimbările bruște sunt inamicul numărul 1. Ai mutat planta brusc în soare direct? S-a ales cu arsuri. Ghivecele alea lăsate pe terase care se încing la soare pur și simplu coc rădăcinile pe dinăuntru. Și fiți atenți aici. Dacă folosiți constant apă dură de la robinet, solul devine prea alcalin. Asta declanșează o reacție chimică în lanț care blochează complet absorpția fierului. Fierul e acolo în pământ, dar planta efectiv nu-l poate trage.
Trecem la punctul 4, soluții practice și tratamente, prescripția corectă. Am terminat faza de investigație, am găsit vinovatul, acum hai să trecem la acțiune și să ne tratăm pacientul verde. Deci, cum arată trusa de prim ajutor? Dacă substratul e deja ud, prima mișcare e asta. Opriți udarea complet și goliți imediat apa din farfurie. Dacă bănuiți probleme din cauza excesului de apă, trebuie să scoateți planta și să-i controlați rădăcinile. Dacă vedeți rădăcini moi, maronii sau simțiți un miros neplăcut, tăiați porțiunile alea și schimbați tot pământul. Orice intervenție începe cu niște rădăcini sănătoase. Și ajungem la o regulă pe care trebuie neapărat să o subliniem. Folosiți îngrășământ doar pe o plantă cu un sistem radicular stabilizat. Niciodată, dar niciodată, nu puneți chimicale pe niște rădăcini stresate, putrezite sau arse de soare. Ar fi echivalentul de a-i oferi o friptură imensă cuiva care se confruntă cu o criză gravă de stomac. Nu faceți decât să înrăutățiți dramatic situația. Dar dacă ați urmat pașii de diagnostic și bifați simptomele clasice pentru lipsa de fier, adică frunze tinere galbene, dar cu nervuri verzi, e bine, de-abia acum soluția corectă este aplicarea de fier chelat. Datele arată că tratamentul ăsta face minuni pentru plantele sensibile care iubesc solul acid. Vorbim aici de hortensii, azalee, gardenii, citrice sau chiar mușcate, mai ales după o perioadă de ploi torențiale care au spălat toți nutrienții din ghiveci. Ce trebuie să reținem este că sănătatea pe termen lung nu pică din cer dintr-o sticluță cu soluție magică. Soluțiile reale se construiesc prin mediu. Asta înseamnă alegerea unui substrat de calitate adaptat plantei, ghivece cu găuri generoase de drenaj, un program de udare adaptat caniculei și, absolut, o apă a cărei duritate să mențină acel pH în limitele perfecte. Trecem la punctul 5, mituri și avertizmente importante, fără leacuri minune. Am ajuns la partea mea preferată pentru că e momentul să spulberăm niște sfaturi de grădinărit transmise din generație în generație, dar care, științific vorbind, doar provoacă suferință inutilă plantelor. Uite un exemplu clasic pe care precis l-ați mai auzit. Mitul ăla că dacă pui cuie ruginite în ghiveci sau uzi cu apă cu rugină, o să vindeci planta de lipsa de fier. Complet greșit. Datele spun clar, astea nu sunt deloc tratamente controlate. Să arunci fier la întâmplare poate face frunza să pară mai verde temporar, dar ignori complet sursa reală a problemei. Poate e un pH dat peste cap sau niște rădăcini necate în noroi. E literalmente un simplu pansament pus peste o rană adâncă. De asemenea, trebuie să fim realiști cu așteptările noastre. Când aveți frunze vechi care deja s-au îngălbenit masiv, adevărul crud e că de cele mai multe ori nu o să le mai vedeți verzi niciodată. Testutul este deja compromis, așa că nu vă mai consumați energia încercând să înviați acele frunze bătrâne. Orientați-vă toate eforturile pe monitorizarea noilor lăstari care apar. Acolo e miza. Și uite așa ajungem la o concluzie foarte interesantă. Să înțelegi cloroza nu înseamnă doar să tratezi o deficiență de moment. E un mod complet nou de a observa natura din jur. Îngrijirea nu se face din panică și nici cu leacuri minune. Data viitoare când vedeți o frunză galbenă la voi pe terasă, nu dați fuga la raftul cu chimicale, ci uitați-vă atent la tot mediul înconjurător. Vă las cu întrebarea asta esențială. În loc de o magie rapidă la sticlă, ce condiții pe termen lung ne cer de fapt plantele pentru a prospera zi de zi? Pe data